Numele meu este Gamerul 2000 și astăzi vreau să spun că am ajuns în Arena 3 în sfârșit. Hai să jucăm. Vedeți, Arena 3. Urmează să fim în 4. Așa că să luptăm mai departe pentru Arena 4. Deci, la fel că aici avem două comune, adică building și drop, și două rare spill, building și două epice spill, building. What? Ah. Avem canon, barbarian, rocket, barbarian hat, rage și x-bow. Da, hai să trecem la un match online. Hai să dăm unul normal. Așteptăm să ni se încarce elixirele. Oh, mă, gata, calma, calma. Doamne ferește. Doamne ferește, ce grăbiți. Da, o să-mi schimb deck-ul mai târziu. Fuck yeah! Fuck you! Ne strică toată distracția, măi. Come on, come on! RIP! De ce sunt tocmai RIP? Trebuie să-mi apăr turele. Trebuie să-mi apăr turnurile, mai ales regele. Fuck you. Da, pun pariu că câștigăm sau nu, sau da. Poate că nu. Poate că da. Hai să băgăm și noi PK. Poate că nu. Sau te implor eu. Nu pierde, nu pierde. Ri, băiatul Cristi! Yes! Yes! Bă, dar n-am bani să-mi upgradez prințul la level 2. Vedeți și voi câți am. Și ia uite cât îi trebuie la prinț. 400. Ok.
Dar te aștept să deschid gestul ăsta. Sunt 2 online. Stai. Hai. Friendly battle. Da. Hai. Bagă. Bagă. Nu-i... e ăsta, Darius. Mai încetișor, Darius. Nu sunt în arena 4. Alo. Calma. De fapt, eu aș vrea să pierd acum. Ho, mă! Ho! Da, n-am niciun card. Abia dacă am băgat și eu unul acum. Mi-au făcut. Mamma mia, ne-au făcut din prima. Băgați-aș sărme în nas. 2. Hai, mă. Ca să nu fim tocmai rip. Fuck! Please. Bum. Bomba. Mi-aș dori să am și eu P.K. Bă, haide, 2 la preț de niciunul. Fuck you. No way. Bă, da să câștig. Da, Doamne, să câștig. Bă, cât damage dă asta? P.K. Dă cam multicel damage, nu credeți? Come on! Nu vreau să pierd, nu vreau să pierd, nu vreau să pierd! Please! Sunt prea drăguț să mor! Fuck you! Nu, te rog, sunt prea drăguț să mor! Nu! Dai ce face! Da. Hopa, arena 8. Arena 8. No way. Îmi place la mine P.K. că zice no way. E foarte tare, nu credeți? Hai mă, abia m-am apucat de băut bere și voi îmi stricați cheful. Dar chiar decul meu e cam slăbuț. Vreau să fac un...
Are o legendară ăsta. Ăsta are o legendară. Oh my god. Cum să mă lupt eu cu o legendară dacă sunt în arena 3? Nu-i drept! Dar bine că l-are de level 1. Dacă l-avea de level, nu știu, 10, m-am dus pe râpă. M-aș fi dus pe râpă, nu m-am dus. Chiar m-aș fi dus pe râpă. RIP. O, legendară contra Mini P.E.K.K.A. Mini P.E.K.K.A câștigă. Fuck you! Fuck you! No, no! Hai mă, de ce nu ești trip? Fuck. Da. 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 Cred că vom încheia episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și ne vom revedea data viitoare. Pa!